Sub cupola circului, la 10 metri deasupra pământului înghețat, o femeie își deschide brusc palmele și se aruncă în gol. Orchestra amuțește. Copiii țipă, iar camerele de filmat urmăresc o actriță care peste ani va dispărea brusc din lumina reflectoarelor și va ajunge văduva unuia dintre primii multimilionari ai României de după 89. Se numește Carmen Galin și povestea triplului ei salt mortal, a iubirii cu un mare regizor, a retragerii șoc și a averii lăsate prin testament, e mai spectaculoasă, mai periculoasă și mai plină de secrete decât orice film pentru copii în care ai văzut-o. Saltimbanci. Destinul șocant al actriței Carmen Galin. În 1981, în plin comunism, în România se filma Saltimbanci. Nu era un film făcut într-un studio cu decoruri de carton, ci chiar sub cupola unui circ adevărat. Echipa a recreat acolo atmosfera de la începutul anilor 1900, corturi colorate, lojii pentru public, lumini calde, recuzită strălucitoare, orchestra de circ, costume cu paiete și jobenuri lucioase. Pe ecran urma să arate ca o lume plină de magie și aventură, dar în spatele camerelor realitatea era dură. Fiecare film se făcea greu, cu multe aprobări și sub supravegherea strictă a regimului comunist, iar orice greșeală putea bloca întregul proiect. Povestea filmului pornește din romanul Fram, ursul polar al lui Cezar Petrescu, dar scenariul o aduce foarte aproape de lumea circului românesc de la început de secol 20. În centrul filmului se află o trupă de circari, condusă de directorul de circ, jucat de Octavian Cotescu, și copiii care cresc printre caravane, animale și repetiții nesfârșite. Circul se întoarce la Iași, iar micul Geo visează să devină explorator polar, să ajungă printre ghețuri precum Nansen, în timp ce mama lui l-ar vrea medic. După o dramă în familie, viața îl împinge însă în arena circului, unde visul zăpezilor îndepărtate se strânge într-un singur punct, un ursuleț alb, care va deveni mai târziu celebrul Fram. La început, proiectul era gândit ca un film pentru copii. Un circ ambulant care merge din oraș în oraș, un urs polar dresat și copii care visează să scape de viața lor tristă și gri fugind cu circul. Pe măsură ce se filma, echipa și-a dat seama că povestea înseamnă mai mult decât o simplă aventură pentru cei mici. Filmul începea să vorbească despre dorința oamenilor de a evada dintr-o realitate apăsătoare, despre curaj, frică, familie, pierdere și speranță. Adulții care îl vedeau recunoșteau în lumea circului o metaforă a propriei lor vieți. Drumuri nesfârșite, compromisuri, momente de strălucire, urmate de oboseală și singurătate. Personajul principal se numește Fanny Ghica. Ea este o tânără acrobată de circ, fiica familiei de circari. La prima vedere pare fragilă, cu trup de balerină, dar în numerele ei se vede forța unei gimnaste și curajul cuiva care își pune viața în joc de fiecare dată când urcă la trapez. Fanny trebuie să fie în același timp artistă sigură pe ea, soră devotată, femeie îndrăgostită, vedetă a unei trupe de nomazi și om vulnerabil, cu frici și dorințe ascunse. Prin ochii ei vedem lumea circului, repetiții, accidente, certuri, dar și solidaritatea secretă dintre artiști. Rolul Fanny este jucat de Carmen Galin, o actriță cunoscută pentru seriozitate și perfecționism. Ea nu accepta să mimeze acțiunile și să lase o dublură să facă totul în locul ei. Pentru acest film a vrut să fie cât mai credibilă, nu doar în scenele de dialog, ci și în acrobații. În adolescență făcuse gimnastică, iar acum și-a reactivat acea pregătire și a transformat-o în bază pentru acrobațiile de circ. Zi de zi își exersa echilibrul, își întărea brațele, repeta mișcări până când corpul răspundea automat. Când au început filmările scenelor de sub cupolă, a ales să facă singură toate salturile considerate normale, fără dublură. Presa și cronicile de mai târziu vor nota special faptul că în film execută un salt la trapez fără să fie dublată. Urca pe structura metalică a circului, se prindea de barele trapezului și se lăsa în gol în fața camerei. Una dintre secvențe a rămas în mod special în memoria echipei. Momentul în care Fanny se desprinde de la înălțime,
filmată din prim plan și fără întreruperi de montaj. După premiera filmului, această scenă a devenit unul dintre cele mai puternice momente pentru public. În jurul acestor scene s-a născut în timp și legenda că și triplul salt ar fi fost făcut fără plasă, lucru niciodată confirmat oficial, dar care a alimentat mitologia filmului. Regizoarea filmului, Elisabeta Bostan, își dorea ca totul să pară real. Orașul în care ajunge circul este reconstituit ca un oraș românesc de început de secol 20, cu străzi, case și prăvălii în fața cărora oprește caravana. Scenariul, scris de Vasilica Istrate, urmărește atent ritmul vieții de circ, sosirea în oraș, lipirea afișelor, pregătirea numărului, succesul, eșecurile, plecarea din nou la drum. Costumele sunt lucrate cu atenție la detalii. Stofe, dantele, paiete, accesorii specifice lumii circului. În distribuție apar alături de Carmen Galin și Octavian Cotescu actori ca Gina Patrichi, Adrian Vâlcu, Dem Rădulescu, Violeta Andrei, dar și copii care vor deveni mai târziu nume cunoscute, precum Medea Marinescu. Toți împreună creează senzația unei trupe adevărate, cu ierarhii, rivalități și afecțiuni. Numerele din arenă trebuiau să fie convingătoare atât pentru copii cât și pentru critici. De aceea, filmările au combinat repetiții reale de circ cu filmare controlată, iar animalele, cai, câini, ursul alb, au fost integrate în poveste, nu doar folosite ca decor. În același timp, relația dintre circari, grija pentru copii și pentru animale, micile lor bucurii și marile lor frici, dau filmului o căldură rară, care îl scoate din categoria simplă de film pentru copii și îl duce spre un film de familie, pentru toate vârstele, cum se spunea pe afișe. Succesul filmului Saltimbanci a fost atât de mare încât povestea a continuat aproape firesc în filmul Un saltimbanc la Polul Nord și apoi în miniserialul TV Fram, în care reapar aceleași personaje și aceeași familie de circari, iar ursul Fram devine tot mai mult centrul emoțional al poveștii. Împreună, cele trei producții formează o lume coerentă, în care copiii cresc, circul se schimbă, iar ursul alb le pune în față întrebarea dacă libertatea unei ființe nu este uneori mai importantă decât succesul și banii aduși de un număr de dresură. Carmen Galin se naște pe 14 martie 1946 la Iași, într-o familie în care arta nu este un hobby, ci felul normal de a trăi. Bunicul ei, Victor Galin, este profesor la Belart. Unchii Baltazar și Panait sunt sculptori, cu lucrări ce pot fi văzute și astăzi în Parcul Copou. Tatăl, absolvent la Academia Mihăileană și fost elev al lui Octav Băncilă, este pictor care ajunge scenograf, mătușa Elena Galin cântă la opera română, iar mama, pasionată de muzică și de artă, are o sensibilitate pe care fiica o va duce mai târziu pe scenă. Într-o casă plină de șevalete, partituri și discuții despre forme și culori. Ideea de a nu fi artist aproape că nu există. Istoria intră însă brutal în viața lor, odată cu instalarea regimului comunist. Familia este nevoită să plece din Iași la Bistrița, apoi la Cluj, unde Carmen ajunge când are doar 2 ani. După câțiva ani, se întorc înapoi în dulcele târg, iar fetița subțire, cu ochi mari și atenți, intră mai întâi în sala de balet. Acolo învață rigoarea mișcării și eleganța liniei, apoi trece la gimnastică. Timp de 3 ani se antrenează zilnic după școală la o școală de gimnastică. Își clădește disciplina, forța și controlul corpului, abilități care, peste timp, o vor ajuta să stea agățată de trapez, la filmări, fără ezitare. Părinții o proiectează într-un viitor serios și o văd arhitectă. O împing spre matematică și desen tehnic, iar ea, la suprafață, pare să accepte această direcție. În interior însă este atrasă tot mai mult de teatru și mai ales de ideea de regie, de a construi lumi și povești din spatele scenei. La mijlocul anilor 60, află că la IATC se înființează secția de regie și se organizează 2 săptămâni de pregătire pentru candidați. Se înscrie convinsă că acolo este drumul ei, intră în clasa profesorului Ion Șahighean, recită poezia La pârâu de George Coșbuc, iar la final profesorul, după ce o privește atent,
îi spune clar că locul ei nu este la regie, ci la actorie. Pentru Carmen, această frază va rămâne mereu ca o schimbare de direcție hotărâtă de destin. În acel an, concurența este uriașă, aproximativ 600 de candidați. Tânăra de 17 ani reușește să intre și în 1967 termină ca șefă de promoție. Îi are ca profesori pe Sandamanu Ion Cojar, Dinu Negreanu și Mihai Mereuță. În aceeași generație se află Adela Mărculescu, Ioana Bulcă, Eusebiu Ștefănescu, Mitică Popescu și Cristina Stamate, nume care vor forma una dintre cele mai puternice serii din teatrul românesc. Încă din anul 2 de facultate, Carmen debutează pe scena Teatrului Mic din București. La finalul studiilor, pentru că este șefă de promoție, primește propunerea de a deveni Crainic TV la televiziunea publică, la televiziunea română, un post sigur și bine văzut într-o instituție controlată, dar stabilă. Refuză însă fără ezitare, pentru că își dorește să facă teatru și să fie în contact direct cu publicul, nu doar să citească texte în fața unei camere. Alege un drum mai greu și merge la Teatrul Tineretului din Piatra Neamț, teatru celebru considerat pepinieră de talente, prin care au trecut mulți mari actori în perioada lor de formare. Apoi ajunge la Teatrul Național din Cluj și mai târziu la Teatrul Național din București. În paralel cu teatrul, își începe și cariera în cinema. În 1966, încă studentă, debutează în filmul Duminică la ora 6, regizat de Lucian Pintilie, intrând astfel în lumea filmului de autor. De aici înainte, numele ei apare tot mai des pe afișele filmelor românești. Joacă în Mere Roșii, în Ilustrate cu flori de câmp, regizat de Andrei Blaier, un rol care o pune în lumină și atrage atenția criticilor, apoi în Iarna Bobocilor, în Profetul, Aurul și Ardelenii, Pruncul, Petrolul și Ardelenii și în Bietul Ioanide. În anii 70, Carmen îl întâlnește pe regizorul Dan Pizza. Întâlnirea are loc într-o călătorie de lucru și dintr-o apropiere firească între doi oameni care vorbesc aceeași limbă artistică, se naște rapid o relație care le schimbă viețile. De atunci rămân împreună aproape 20 de ani. Iubirea lor crește în același timp cu colaborările profesionale. În timp ce el construiește filmele care îl vor impune definitiv ca regizor, ea apare tot mai des în distribuțiile lui. Unul dintre rolurile esențiale este cel al surdomutei din filmul Tănase Scatiu, unde Carmen reușește să impresioneze publicul aproape exclusiv prin privire și prezență fizică, fără sprijinul replicilor. În spatele camerelor, discuțiile lor ajung mereu la regie, la felul în care se construiește un personaj, la raportul dintre actor și obiectivul de filmare, iar această complicitate artistică se amestecă firesc cu viața personală. Nu sunt un cuplu doar în viață, ci și parteneri de gândire în cinema. În aceeași perioadă, asupra lor apasă însă constrângerile dure ale regimului comunist, care pătrund până în cele mai intime detalii ale vieții. Regizorii nu erau priviți cu ochi buni atunci când își distribuiau soțiile prea des în prim plan. Se vorbea imediat de favoritism și intervențiile autorităților nu întârziau. Plecările în străinătate erau strict controlate, mai ales pentru cuplurile fără copii, considerate risc de fugă. Din acest motiv, deși formează un cuplu solid, Carmen rămâne de multe ori în țară, în timp ce Dan pleacă singur la festivaluri internaționale, acolo unde filmele lui sunt prezentate și premiate. Pe măsură ce anii trec, iar presiunea contextului se acumulează, oboseala acestor compromisuri se simte tot mai mult. Seară de seară, Carmen trăiește între repetiții, filmări și așteptarea întoarcerilor lui Dan din străinătate, în timp ce el se mișcă tot mai des într-o lume de festivaluri, interviuri și contacte profesionale care îi deschid drumuri noi. Deși rămân legați de filme, de amintiri și de respectul reciproc, intervenția permanentă a sistemului, restricțiile de călătorie, grija continuă legată de ce este permis și ce nu creează o tensiune mocnită. La un moment dat, după aproape 2 decenii de viață împreună, povestea lor de iubire se încheie. Dan își reconstruiește viața alături de o altă actriță și intră într-o nouă etapă.
continuându-și cariera, iar Carmen merge mai departe pe drumul ei, cu discreția care o va defini până la sfârșit. Pentru ea însă, chiar și după mulți ani, atunci când este întrebată cine a fost marea iubire a vieții, răspunsul rămâne același și indică fără ezitare această perioadă petrecută alături de Dan Pizza, semn al legăturii puternice care i-a unit în acei ani tulburi. După căderea comunismului, viața artistică din România intră într-o fază de tranziție confuză, în care vechile structuri se prăbușesc, iar noile reguli nu sunt încă limpezi. Carmen se trezește în mijlocul acestei lumi nesigure. În 1995, la Teatrul Național din București, director general este scriitorul Fănuș Neagu, iar trupa în care joacă primește un premiu important pentru spectacolul Steaua fără nume, premiu care include și o sumă de bani, o recunoaștere concretă a muncii lor. Trec însă zile, apoi săptămâni, fără ca actorii din distribuție să primească vreun semn, nici felicitări oficiale, nici banii promiși. Nemulțumirea crește în tăcere, atmosfera în teatru devine încărcată. Colegii, care o respectă pe Carmen și o știu echilibrată, o roagă să meargă ea la director și să ceară lămuriri în numele tuturor, convinși că prezența ei va deschide un dialog civilizat. Carmen acceptă să fie vocea trupei și intră în biroul directorului. După relatările ei de mai târziu, se lovește însă de un ton ironic și de remarci batjocoritoare. I se spune că nu există bani. I se aruncă replici cu subînțeles, inclusiv aluzia că ar trebui să vină la o discuție la miezul nopții, transformând astfel o problemă strict profesională într-o situație jenantă, care îi lezează demnitatea. În momentul în care este numită disprețuitor fătucă, simte că s-a depășit o limită. Răspunde ferm, refuzând să accepte o asemenea etichetă la vârsta și în poziția ei profesională, și înțelege limpede, într-o fracțiune de secundă, că teatrul în care crezuse toată viața nu mai seamănă cu locul pentru care a muncit. Atmosfera de respect și colegialitate, care o ținuse legată de scenă, s-a transformat într-un joc de putere și umilință. Iese din birou, urcă hotărâtă la direcție și își depune demisia în aceeași zi, 2 mai 1995, fără să lase loc de interpretări sau amânări. Mai târziu va spune clar că acel moment nu a fost rezultatul unui capriciu de nervi, ci concluzia la care a ajuns după ani în care a văzut schimbările din teatru și a simțit cum se erodează valorile pentru care intrase în profesie. La doar 49 de ani, încă în plină forță artistică, Carmen Galin se întoarce cu spatele nu doar la Teatrul Național, ci la întreaga viață publică. După despărțirea de Dan Pizza, în viața lui Carmen apare omul de afaceri Dan Schneider, personaj prezent aproape permanent în ziarele de la începutul anilor 90. Presa îl numea primul milionar român după Revoluție, un multimilionar în dolari care știa să profite de vidul legislativ și de confuzia tranziției. Se răspândeau zvonuri cu viteză. Se spunea că a fost o vreme unic importator de Coca-Cola și de cafea Alvorada, că numele lui apare legat de faimoasele afaceri Țigareta, dosarele uriașe de contrabandă cu țigări ale epocii, fără ca aceste legături să fie vreodată clar tranșate în instanță. În același timp, se spune că atunci când Carmen l-a cunoscut, Schneider era într-o relație cu cântăreața Dida Drăgan. Între Carmen și Schneider se leagă însă o relație stabilă, care durează aproape 2 decenii, până la moartea lui în 2013. Pentru ea, această legătură înseamnă o trecere bruscă din lumea teatrului și a filmului într-un univers complet diferit, populat de vile impunătoare. Întâlniri cu bancheri, discuții cu avocați și decizii financiare importante. În februarie 2013, Dan Schneider moare, iar testamentul său lasă întreaga avere, evaluată de presă la câteva milioane de euro, în grija femeii alături de care își trăise ultimii 18 ani. Din acel moment începe un episod nou, cu miză juridică și emoțională. Fiul lui Schneider, dintr-o căsătorie anterioară, contestă în repetate rânduri testamentul, o acuză pe Carmen că i-ar fi luat ceea ce îi se cuvenea și împinge conflictul în fața instanțelor. Unele publicații merg și mai departe
și sugerează, fără dovezi solide, că actrița ar fi ascuns o perioadă vestea morții soțului pentru a-și organiza mai bine poziția în raport cu averea. Aceste acuzații rămân în mare parte la nivel de titluri scandaloase, fără sentințe răsunătoare, dar imaginea care se fixează în ochii publicului este cea mai simplă și mai spectaculoasă. Actrița din Fram, devenită văduva unui milionar, un clișeu mediatic repetat obsesiv. Dincolo de acest portret tabloid, viața de zi cu zi a lui Carmen după moartea lui Schneider arată cu totul altfel. Nu apare la evenimente mondene, refuză aproape toate invitațiile de a veni la televizor sau în interviuri, evită să comenteze public scandalul moștenirii și își păstrează cuvintele pentru sălile de judecată, nu pentru studiouri. În schimb, își îndreaptă energia spre cauze umanitare și către îngrijirea animalelor abandonate, ajută discret adăposturi și organizații, face donații care nu sunt anunțate cu surle și trâmbițe și își restrânge cercul de oameni apropiați. Așa se face, că tot ce ține de procese și conflicte rămâne în mare parte un joc de umbre între avocați, articole de presă și zvonuri. Pe 13 martie 2020, cu o zi înainte să împlinească 74 de ani, se stinge la București discret într-un moment în care toată presa începea să fie acaparată de știrile despre pandemie, astfel încât anunțul morții ei trece aproape neobservat în vacarmul general. Pentru cei care au crescut cu filmele în care a jucat, Carmen rămâne însă vie în fiecare difuzare a saltimbancilor, în fiecare scenă în care fanii se pregătește să sară de sub cupolă, în fiecare adult care își amintește cum, copil fiind, își ținea respirația când o vedea pe acrobata blondă atârnând de trapez. Imaginea ei continuă să poarte ideea că nu trebuie să renunți, nici când contextul politic te strivește, nici când marile iubiri se sfârșesc, nici când banii și scandalurile riscă să-ți murdărească numele, ci să încerci să rămâi cât mai adevărat, să-ți păstrezi forța interioară și să accepți propria vulnerabilitate așa cum a făcut ea până la capăt.